Ce mă? Analizăm patima vieții. Uitați-vă voi, Brezilul aleargă și vide cămașa după el, își ia pâine de la copii, dar nu se lasă, pentru că nu se poate stăpâni. Iar următor, patim foarte frumos. Și a spus să avem mare grijă. Eu zic eu, fumatul, că părintele Arseniu a zis bețivii și fumătorii nu vor vedea pe Dumnezeu. Iar la cineva care fuma, i-a zis, i-ai băgat lui Hristos foc în gură și Hristos cu foc de la minte. Zice, că nu-ți va fi așa de grave, dar sunt multe, foarte multe și mai multe. Și ne-a vorbit despre la ieșirea. Și început cu patul de zis. Ce credeți voi, mă, că patul de sunt o teorie? Că i-a zis ură, i-a zis destul, i-a zis de ție? Nu! Sunt demoni! Câte patine aveți, atâția demoni sunt în voi. Nu pe aici. Și voi. Iubiți la Creuta. Și spune, de ce credeți voi că o să iau? Credeți că acolo ardă rășină, pucioasă, oh! Ardă patimile și pasiunea. Și așa veșnicia, sau viața de dincolo, începe de aici. Este o continuitate ceea ce a făcut aici. Păstorul zice, nu înțelegea, cum, dar nu ia, nu e foc, ce arde, ce arde. Și ea a probat patru de astea frumoase, ca să le înțelegeam mai ușor și mai ușor. Patima vieții Sfântului, te prinde moartea într-una din ele. Ne-a explicat așa detaliat. Că vedea că era tinere și nu înțelegea. Și vă spun să fie fiților, trebuie pace. Ne-a zis cuvintele, mă folosiți-vă, mă, că sunt ocazii unice. Ea, prietea mea după închip, dar păi de ce sunt ocazii unice? Ia unde? Și a zis, folosiți-vă, mă, că nu vă propăriți. Și nu mai fost trei ani, deci ce sunt cuvintele acestea, m-am dat în caietul ăsta. Și mai fost trei ani, ce spus aceste cuvinte, atât ca mai trei. Au fost ocazii în ce au fost. Și de nu e folosit în economie. Și nu. Mergem în continuare să se vede despre ea. Și zice, te prinde moartea într-una din ăstea, o vadă, de zi. De zi. Patimea lui Dumnezeu. Și asta patimea, dincolo, după ce ai trecut, chiar dacă te-ai scurtit, vă să nu vă înșelați că v-ați scurtit și dacă ați dat cu Dumnezeu și cu sufletul, v-ați dat cu dacă nu ți-ai sfârșit păcatul și te prinde moartea nu te-ai dat de patru minții, ură, dușonie, mântrie, patru lucruri, veție, destul, plăcomie și mai departe, o sfârșit și ea. Nu mai sfârșit, nu mai sfârșit, dacă se roagă și e moartea frumoasă. Adică, fericirea, în ceea ce e mică moartea cu părintele, în baia nu vor fi judecați. Și continuăm. Bețul s-a răsumat, promis moartea, ne-i sfârșit și cu patru. În
Aici e plasticul, vă rog să vă lăsați. Eu de dure am aminte și mă rășine să aducă când gândesc. E plasticul, să aducă când gândesc cu cei de dincolo. Măi, dar... Anima crește! Să vă mulțumesc pentru vizionare.
știe să o proiectat în stâlp sau în copac. Și-a murit pe lucru. Clara nu știe nimic, însă peste 3 săptămâni. Deci 3 săptămâni de la moarte ei și aici să medităm în profunzime. Clara se era la rugăciune a ierii, viților, nu vis, o realitate. O lumânare aprinsă, care a prins, da, răzbunță. Și dintr-o dată să putem la casa, să ia curentul, să deschidă ușile, ferește. Și în casă, luminos, ia lumânarea să încearcă să iasă afară, să vadă ce e afară, dacă vrea casa furtună, ce dezastru e afară, să o gândească. Când ieși afară, iubiților, e liniște, nici când zile copașul să mișau, deci furtună să mă vrea acasă. Și dă să intre în casă. Am înțeles că e ceva care nu a fost plăcut, ce-o trebuie pe la ea în casă. Când să intre în casă, vine lumea. Apare lumea într-o dată. Pe pragul, cum să intre în casă, un plic, ia plicul, destinatarul, clar, mă cheamă, și la escritor, cine era, scrisoare de Iacob. Desface ea scrisoarea și să uită. Ce e, credeți, era în țară. Și zice, ei îi spune toată povestea. Cum mă vreau să faci? Totul s-a derulat. Și zice, clar, eu sunt anunța prietena ta, eu sunt ea. Te urăsc de moarte, dar sunt forțată să scrii. Nu ești dus nimeni. Și urând pe toată lumea. Și mi-am zis și eu, de la prinde pe Dumnezeu, chilul lui Iacob, că stările lui Iacob. Și am stat și m-am gândit după cuvintele Părintele Arsenie. Pe concret, a văzut 3 săptămâni de la moarte. Și în credismul ei, nepăsarea și fiarea ei, a Dumnezeu și a toți, la ce gravitate e conștiință. Mă înțeles. Îți grabă.
aceste boli ale secolului, pe lângă liberație. Și apoi eu l-am întâlnit la Sfântul. Cuvintele Părintelui au fost multe și nu le țin minte. Dar referitor la suferință, la cauza de suferință, alăgați-vă. Ne spune nouă, mă plângeți de cazuri și de voi și de părinți și de toți. Dar cazurile și bolile sunt ultima milă a lui Dumnezeu. Sunt o milă care Dumnezeu vă întinde. Și zice, îmi spune un bolnav o dată, pariță de voi să-l dai pe pat și-o făcut nu știu câte operații. Și zice, părinte, nu mai pot, nu mai știu ce să mai fac. Că sunt două zâmbări la rezultat, că nu mai resist, am operații. Nu mai pot, ajutați-mă să mă iei din zi, că nu mai pot nici eu pot. L-ascultă, l-ascultă părintele și zice, mă, fă-ți parte, tatăl, iar aici, rabdele toate, iartă-le toate, ca să n-ai prin ce să treci dincolo. Căci cu fiecare etat și voi ce ai, treci câte o vamă a văzduhului. Și numai la ieșirea sufletului o să vezi pe cât ai scos tu în iar cu suferința asta. Deci Dumnezeu și mi-a spus, mie personal, sunt multe de spus, nu știu să vă urmăriți, să vă urmăriți. Mie personal, o întâmplare care m-a avut un părintele, referitor la înspășit, de ce ai înspășit? Că era părintele la noi și eram la clopul părintele. Și eu că l-am bucurat pe părintele cu ceva. Că mă întreabă într-o dimineață, zice, mă, cine vă dă toată? Tu? Da, că nu vă zic. Place. Deci mă bucur că vă puteți și noi bucura cu ceva. Deci maica stareță, nu, Marina, când vine părintele la noi, bastu toată cu deauna, chiar dacă ea vă dă la biserică. Că se bucură. Chiar că zice că te zice de destul, că așa scurtă. Și picata mi-a gândit, dar cu ce emoții băteai în toată acolo, că știa că e părintele de acolo. Dar însă, am avea un de el și fujă mai că era la 9 și jumătate, într-o zi de toată era, în capul lui Sfântul Păstător, 87, 88, cam așa ceva. Dar 87 de zile. Și noi, acolo, care a zis pe acolo, ne se spună joc la casă cu domnului. Nu, așa e, eu l-am văzut. Dar eu l-am văzut, eu l-am văzut, eu l-am văzut, eu l-am văzut. Însă când intru în sală, era așa, maicii, masa, și dânsul pe scaun aici, eu vinem de acolo, să-l face în față așa, că și zice, mă, o văzut pe mamă ta oricând în sus. Iată. Da, eu mă pot convinsă, mame, nu-i aici, părinte. Mamă, tot să-ți mamă. Poate a fost mama, nu mai cam ucea, că colega mea era cu mama ei acolo. Sigur, da, mă suspăia și mai tine. Mamă, tot să-ți mamă. Atunci am înțeles că nu am mai pus și nici, că m-am pus mamă să-ți mamă. Și la hântă mă dă să zice, mai ca stare, zice, n-am mai putut și mie, n-am mai putut. Hai ca stare, îți zice, da, Marina, ai lucrat în mamă. Mamă era vorba de cancer, să vorbim de vorba de cancer. Trească Dumnezeu, da, mai putut să trăi, în capul meu. Și face mai ca stare, îți spune, da, că poate familia și face părintele, fă-ți ce trebuie aici, și în măsura cum portă,
cei care îi aici, Dumnezeu le va rezolva și problemele lor de acasă. Că unele așa de și trebuie. În contul arătării de aici și a celor de dincolo. Uitați să zic. Deci a celor de dincolo. Extraordinar. Deci în acest personal, mergeam spre izvor, că m-a spus și izvor după apă. După două zile, când se apărea părintele când nu știe. Nu știe că unde e mie, nu am mie. Și face, suna la mamă, tamă. Nu mă iau, dacă măcar ne trag cu mine în cap, să mai simt. Și-a trecut, că vorbea la mamă. Și-a trecut. Zice, nu mai pot să-i facă nimic, nici să-l închidă, nici să-l puști.
ceva, nu știu, fac nimic. Mă ține că și cine te așa, dar bineînțeles, mă, sunt marcat, nu? Serii. Însă vă rog așa, băia, știți? Iar mai încolo, când s-a venit, era acolo la Casa de Cultură, în spate, la proiecte, multe și... Erau multe domni. Intelectuali, profesori, academicieni, doctori. Și care vă mai întreabă, ia, nu trebuie, știu, dacă sunt părintele și vă oprește acolo. Eu, între domnilor, vă rog să dați vă răspund o întrebare. Aș vrea să știu, mai iertați dacă aveți studii teologici. Că dacă aveți studii teologici, atunci sunteți în domeniul meu și vorbeți despre cele religioase și apărați cauza despre care vreau să vă spun. Da? Dacă aveți studii laice, atunci vreau să știu dacă aveți de teologie, dacă nu, ce nu, nici nu ne-am venit. Ah, profesor universitar, domnul profesor, ce care se prezenta. Domnilor, dacă aveți studii laici, din punctul dumneavoastră de vedere, laici, nu religios, care laici și cetățenii mai puțin lucrurile de omicești. Care este opinia dumneavoastră referitor la cuvintele Părintele Arsenie Bocă? Eu cred că mie acest răspuns al dumneavoastră să l-am toată viața. Eu marcată de ce o spun bătrână, spun. Și toți, măicuță, cuvintele Părintele Arsenie Bocă, totul este esență. Și acum am avut un argument extraordinar și ne-am mulțumit. Și ne-am arătat și pe ea, dacă vreți, o chem să vă spună sau auzit dumneavoastră. Am suferit foarte mult ca ea. Așa mi-a potrivit Dumnezeu să fie de la unul altul. Nu v-am căutat eu, că dumneavoastră m-a scutat. Și pe ea și pe dumneavoastră. Pentru mine e un răspuns pentru totdeauna și oriunde vă merge, îl voi spune. Căci cu tine Părintele Arsenie Bocă sunt toate cuvinte de esență. Și așa, iubiților, boala s-a dat. Și în 88, am dus-o la Pristop, am dus-o, carcer, declarat, grav. Am ținut-o, tot din adinsul să îl țin acolo și în grob acolo. Nici cum n-am putut-o ținut, pentru că acasă era mărăgată sora mea și fata era mică și greutăți. Și-o zis acasă. Am adus-o acasă, tete la tine. În toamna lui 88, scrie scrisori, că era un telefon atunci, și mă scrie cu tata mea, vină că mie e rău. Eu sunt la pat. Vină și mă scrie ultima scrisoare în postul Crăciunului lui 88. Și tata mea, dacă nu vii ultima scrisoare, ți-o scriu. Nu o să mai scriu, dar o să spară eu. Și m-am am venit acasă, grătă, s-a spus, îi fac sfumajul, că de fie de Crăciun. Am trecut sărbătorile, i-am făcut doar spăvighet, am făcut în ianuarie 89, a fost o căldură tropicală, mi-e stai cu mine căscută. După ce am lăsat în casă curățenia, curățeam pe lăbit cu grădină, am dat foc și... Într-o luni, mama a fost o pomă din... Nu pomă, era în el căzut în patru, în rol, mai am calmat, în rol, mai am calmat, și da, atunci m-am cu păciune și cu milă cu Dumnezeu și cu fiola la care mă dă și mă strâns cu fereastră sorbea și cu fetița. Mă vină, mă vină, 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 l-am zis, gata, oare mă. N-am avut puterea, că-i plăie puterea. Și când văd fetița pe mine, și la mine gălină. Că m-a putut striga la acolo, de la 100 de metri, la ultima vecină. Vină mătușii, vină iuchii în casă, că părintele sfânt e la noi în casă. Atunci am fugit, dar mi-a ajuns călcâinul pe jocul. Când într-o casă, însă ea este religiație și toate vorbeau în urmă. Ce s-a întâmplat aici? Ce se întâmplă? Eu, în procesul, știți că doar în casă, spun cu somnă de rând. Să
Însă eu, am fost o după acolo. Atât a zis Domnule și mai astartă. Totuși, că e o nevoie curată, ceva e mai noi, nu țineam și nu am făcut curos. Și este tot o aici. Dar, noi îi scăpăim în Dumnezeu, se duce acasă. Deci îi facă o dată, dar și îi facă să fie. Și când am plecat asta, am văzut părinții care au văzut părinții din front. Și a zis părinții, tu te mai am văzut să te mă gândi. Și când mi-i tocați pe părină, îmi spun fetele și mamă mea că a vrut să coboare pe patul ei lor și când sunt ei jos, o să fac o plăia în fața lui. Și o să fac la părinții și în momentul ăla a fost părinții aici, am vrut să ajung, că asta e important. O să fac părintele, au făcut părintele și nu te înțelegi, nu ești bun și nu sunt domnul care nu te vreau ce zice. De fiu ori ca să ți spui tare de 59 până să scrie, dacă să scrie, să nu te vreau ce zice. Însă nu mai vreau ce zice. Mai știi, eu mă vreau ce zice. Cu fiesa, ce s-a făcut pe fiesa orice. Și în lumea